Ce? Ce ai văzut tu? Hai, mai spune-o. Ține o conferință. Despre... Știi care e ținta lui Adi, nu? Unde merge băiatul? Alță la cameră. Haide, ia-l puțin ca să vadă de mai departe, că e total, vreau să zic cum a venit el. Nu cred că e prea happy despre faza asta. Smile, you're on camera. Nu, el vrea să vină. Cum? Lawn înseamnă gazon din ăsta, teren verde. Lawn. Da.